Continuare cel mai iubit dintre români, așa reiese dintr-un sondaj solicitat de Partidul Social Democrat. Ne dăm seama imediat acest lucru, pentru că Mircea Joană este candidatul care are șansele cele mai mari să intre în turul 2, cu Traian Băsescu evident. Asta deși în ultimele zile l-am văzut și pe Adrian Năstase, că iese puțin în evidență, a fost pe autostrada Bechtel, pe șantierul Bechtel, nu a fost lăsat să-l viziteze. De ce? Vom vedea imediat. Totul într-o țară în care trenul face 5 sau 6 ore până pe litoral, angajații fac greve spontane pentru că nu și-au luat salariile, iar tichetele de vacanță se acordă cam fără noimă. Despre toate acestea, dar și despre băieții deștepți din domeniul asfaltării, discutăm cu ministrul transporturilor, domnul Radu Berceanu. Bună ziua, bine ați venit! Și cu colegul meu de la Adevărul, Ion Meioniță, redactor șef adjunct. Bună ziua, bine ați venit! Băsescu așadar conduce în preferințele electoratului, iar Mircea Joană are cele mai mari șanse să ajungă în turul 2 al alegerilor prezidențiale. Așa arată un sondaj curs realizat în perioada 16-29 iunie la comanda Partidului Social Democrat. Dacă duminica viitoare ar avea loc alegeri, Traian Băsescu ar obține 35% din voturi, iar Mircea Joană 25%. Liberalul Crin Antonescu este creditat cu 20% din opțiunile electoratului. Liderul PRM Corneliu Vadim Tudor ar obține 11%, iar principele Radu 5%. Dacă în cursa pentru Palatul Cotroceni ar intra și George Becali și Sorin Oprescu, atunci clasamentul ar fi următorul: Traian Băsescu 34%, Mircea Joană 23%, Crin Antonescu 15%, Corneliu Vadim Tudor 11%, Sorin Oprescu 6%, principele Radu 5% și George Becali 3%. Potrivit sondajului curs, Traian Băsescu ar câștiga o posibilă confruntare în turul 2, atât în fața lui Mircea Joană, cât și a lui Crin Antonescu. Pe Joană l-ar învinge cu scorul de 52-48%, iar pe Antonescu l-ar depăși cu 6%. În varianta în care în turul 2 ar intra Mircea Joană și Crin Antonescu, scorul ar fi 52%-48% în favoarea candidatului PSD. Sondajul curs a fost realizat la comanda PSD pe un eșantion de 1070 de persoane prin interviu direct și are o marjă de eroare de plus-minus 3%. Am rămas în platou și l-aș întreba pe domnul Radu Berceanu, un lider important al Partidului Democrat Liberal. Va atrage ceva la acest sondaj? Iese ceva în evidență? Traian Băsescu, aici, aproape că ne-am obișnuit, este primul în ordinea... Da, sondajul fiind realizat la comanda PSD, probabil că mai amenajează aici pe colo câte ceva. De obicei, în marja aia de 3%, mai 3% de acolo, mai pui 3% dincolo și mai apare încă așa o situație de luptă, încă o situație care poate duce la vreo surpriză. Eu nu cred că în realitate e chiar așa, dar sigur, vom vedea. De altfel, partea finală a sondajului, cea în care sunt variante pentru turul 2, cred că e puțin mai interesantă. Ea arată că în oricare situație Traian Băsescu ar ieși președinte. Dacă dar pentru se mine, înscrie în cursa prezidențială. Dar pentru mine mai important este altceva. Și anume, credeți că nu o să se înscrie? Nu știu, vă întreb. Știți dumneavoastră sigur? Eu personal sunt sigur. Nu știu ce face domnul Traian Băsescu, dar eu sunt absolut sigur că o să se înscrie. Domnul Traian Băsescu n-a dorit să fie din 5 ani de mandat, 4 ani președinte și un an candidat. Cred că e normal pentru cel care e în funcție să se înscrie într-un termen normal în competiție, adică în apropierea începerii campaniei, precampaniei să-și anunțe. Pentru că, vrând nevrând, de principiu, el e considerat oricum unul dintre competitori, fiind cel care ocupă funcția. Ceilalți s-au înscris de foarte mult timp, cu foarte mult timp înainte ca să se afle și să obișnuiască lumea cu gândul, dar asta nu înseamnă că trebuia să-i luăm pe ei ca reper, adică data înscrierii lor în competiție ca reper și să spunem Traian Băsescu se înscrie prea târziu. Nu, ei s-au înscris prea devreme tocmai pentru că doreau să se știe de cu mult timp înainte și deci să își facă cunoscut această candidatură. Nu fac decât să citesc din Traian Băsescu legat de criză sau de un șomaj care ar putea ajunge la două cifre sau de situația economică destul de grea sau guvernul nu are performanțe. Toate aceste motive l-ar determina, așa cum a declarat la un moment dat Traian Băsescu, să nu se înscrie în cursă. Și v-aș întreba, dintre Mircea Joană și Crin Antonescu, pe cine ați vota?
Nu știu, eu în general am votat totdeauna și de-aia nu vreau să scap de această întrebare spunându-vă că nu aș vota sau nu m-aș duce la vot sau o chestiune de asta prin care să evit. Între cei doi mi-e foarte greu să aleg. Probabil că poate că aș înclina mai repede către Crin Antonescu, dar mi-e foarte greu. Sunt n-are... doi candidați fără calități sau sunt la egalitate ca și pe, nu știu, ceea ce recomandă spre o astfel de cursă? Amândouă, adică sunt doi candidați fără calități care să-i recomande pentru această chestiune. Deci eu mă gândesc la ei nu neapărat cum îi cunosc sau cum am avut unele relații, ci mă gândesc la ei în viitoarea postură de președinte. Și aici și la Crin Antonescu și la Mircea Joana am mari rețineri. Pentru că Crin Antonescu e un om care altfel are o anumită dezinvoltură, dar în legătură cu înhămatul la treabă am niște rețineri mari. De ce? Pentru că îl cunosc de mult și nu e un om care l-am văzut vreodată fiind foarte muncitor, așa, aplicat, aplicat asupra unor probleme pe care să le ducă la rezolvare. El e un bun orator atunci când vine prin Parlament, deci și aici apare o chestiune. Mi-e greu, dar probabil că așa cum v-am spus, cam așa puțin te l-aș înclina în partea asta. După cum vedeți, m-ați făcut să spun ceva din care să iasă o știre, dar pentru mine e numai un exercițiu teoretic. Sunt absolut convins. Teoretic și că, pentru noi este o știre. Nu va fi nici într-un caz situația asta. Bun, haideți să vedem primul ministru Emil Boc astăzi, care spune la Radio România Actualități că remanierile guvernamentale se fac, nu se discută. Remanierile se fac și nu, și se, nu discută. Se discută la radio. Este principiul general al remanierilor guvernamentale. Eu mi-aduc aminte doar și aici aș reveni la Ion Meioniță că erau fix cuvintele lui Călin Popescu-Tăriceanu când era întrebat, îl remaniați pe Cutare sau pe Cutare sau nu știu ce și se spune, se fac, nu se discută, este un mod de a evita sau pur și simplu nu există niciun ministru care ar fi remaniabil, ce părere aveți? Nu, este o teorie corectă, așa se face, dacă vrei să faci, să conduci un guvern, așa faci, faci remanierile și le anunți în momentul, dacă spui peste o săptămână mă gândesc să dau afară un ministru, nu ține. În cazul de față este o problemă legată și de funcționarea guvernului, deciziile se iau în coaliție, deci e un proces puțin mai complicat decât în cazul unui guvern monocolor. Așa încât premierul aici a spus exact ceea ce trebuia să spună și nu cred că avea altceva de spus. Dacă are nemulțumiri în interiorul guvernării sale, ia măsuri, dar trebuie să se consulte cu liderii coaliției, adică cu celălalt lider, că el este unul dintre cei care conduc coaliția, astfel încât să ajungă la o soluție. Dar până acum, din câte am văzut, nu s-a pus problema aceasta în cadrul guvernului Boc. Domnule Berceanu. Bun. E cât se poate de corect și nu e nici patentul domnului Tăriceanu, nici al domnului Boc. E o chestiune care e arhi cunoscută și veche. Ar fi și foarte nefuncțional. Ce ar fi să spui? Mă gândesc că s-ar putea să-l remaniez pe X sau pe Y. În primul rând că respectivul din momentul ăla și până la eventuala remaniere sau neremaniere devine într-o situație de semn de întrebare în care nu mai poate să lucreze cum trebuie la ministerul respectiv, nu se mai poate impune, are, iar după aceea poate că totuși nu e remaniat și atunci rămâne iarăși așa un semn de întrebare, dar oare de ce? Dar ce s-o fi întâmplat? Deci fiecare prim-ministru își apreciază echipa cum știe el și în momentul în care o lipsă de apreciere față de unul din componenții echipei ajunge la un anumit nivel, acționează. Așa cum antrenorul se uită pe teren și dacă unul din jucători la un moment dat nu performează, nu îl cheamă să-i spună, vezi că peste 5 minute am de gând să te cam scot dacă nu. La un moment dat, când nu funcționează lucrurile, dumneavoastră vă considerați un ministru bun?
Eu mă consider un ministru bun. Remaniat? Dar niciodată nu poți să te bazezi foarte mult pe propriile aprecieri, pentru că fiecare se consideră bun. Domnul Bercean, aici cred că foarte mulți din România pot să aibă alte păreri, ținând sigur. Cont. Mă gândesc mai la cei care merg cu trenul, de exemplu. Dacă sigur. Faci 5 ore, eu am luat un rapid și am făcut 4 ore de la Brașov până la București, sunt 160 de kilometri. 4 ore am făcut și am și plătit bilet de spor de viteză. Alții care merg la Constanța și fac 5 ore, plătesc la fel. Măcar spuneți, nu avem trenuri accelerate, rapide în România, mergeți toți cu personalul și nu mai plătiți bani în plus. Haideți să vedem și ultimele povești legate de așa ceva. Vești proaste sunt pentru angajații CFR. De mâine aproape 7.000 de oameni intră în șomaj tehnic. De altfel, aceasta nu este singura nemulțumire a ceferiștilor, care au organizat un protest spontan ieri, așa cum ați văzut, supărați de întârzierile salariale. Cu detalii vine chiar acum corespondentul Realitatea TV, Alexandra Țenea. Bună ziua, Alexandra! Bună ziua, Cristina, bună ziua, domnilor și domnilor. Săptămâna aceasta s-ar putea numi, fără exagerare, săptămâna protestelor la CFR, după ce luni cei de la CFR Marfă au pichetat prefectura Brașov, nemulțumiți de faptul că le-au întârziat salariile și că 40% dintre angajați vor fi trimiși în șomaj tehnic. Ieri, cei de la CFR Infrastructură, cel puțin regional la Brașov, a declanșat un protest spontan. Implicații de mișcare au oprit trenurile în mai multe gări din țară pentru aproximativ 2 ore. Oamenii erau mulțumiți pentru că nu și-au primit salariile la timp, nici nu primiseră garanții pentru o dată exactă când își vor primi banii și se temeau să nu ajungă în situația celor de la CFR Marfă. După mai multe discuții s-a renunțat la protest, asta după ce angajații CFR Infrastructură au fost acuzați și de faptul că ar fi periclitat siguranța circulației feroviare, însă oamenii spun că nu vor renunța la revendicările lor și că vor continua să-și ceară banii la timp. Ar mai fi de spus însă că de mâine, aproximativ 7.000 de angajați de la CFR Marfă vor fi trimiși în șomaj tehnic. Alexandra Țenea, mulțumesc. Domnule Berceanu, ce le transmiteți? Nu neapărat e nevoie să transmit ceva la televizor, pentru că eu am tot discutat, sigur, cu liderii, nu pot să discut chiar cu toată lumea. Discutăm de altfel de astă iarnă. De multe ori cu mine, permanent cu secretarul de stat însărcinat, cu directorii, cu conducerile unităților, pentru că ceea ce cred că trebuie să înțeleagă foarte bine toată lumea, cei din sistem, dar și clienții noștri, ca să zic așa, călătorii, este că anul ăsta e un an foarte dificil în care încasările și la CFR Marfă și la CFR Călători sunt foarte, foarte reduse. La CFR Marfă sunt exact jumătate cât anul trecut. Nu se poate să ai venituri jumătate cât anul trecut și salarii tot cât anul trecut sau, dacă se poate, 120% față de anul trecut. Nu există, nu se poate. Nicăieri nu se întâmplă lucrul ăsta și criză e mai peste tot. Multe dintre zonele economice nefuncționând induc criză în CFR. Pot să vă spun că transportam cărbune. SNLO, Societatea Națională a Lignitului Oltenia, s-a oprit. Din ce motiv? Din faptul că au tot exploatat cărbune, sunt munți de cărbune în depozite, termocentralele nu funcționează cum funcționau în anii trecuți, pentru că nu e cerere de energie atât de mare și atunci ei nu mai au de ce să mai exploateze cărbune. Și s-au oprit. Sunt în șomaj tehnic sau într-o formă de genul ăsta. Dacă ei nu mai produc cărbune, noi nu-l mai transportăm. Pe de altă parte, nu mai transportăm cu trenurile de călători de navetă scurtă de rută muncitori. De cei care lucrează acolo. La fel se întâmplă la Sidex. Sidex e oprit, nu mai transportăm materialele pe care Sidex le realiza. Aveam un contract destul de important. Sunt alte combinate care se mai opresc sau își reduc activitatea și deci nu mai transportă. Iată că toate aceste lucruri sunt o realitate. Și atunci, noi de la începutul anului, eu cel puțin am spus și public și cu ei în discuții de nenumărate ori, haideți să luăm măsuri din timp și nu când suntem, cum se zice, cu apa la gură. Adică, haideți să căutăm, să vedem absolut toate variantele prin care putem crește veniturile atâta cât le mai putem crește în situația dată. Să mai micșorăm tarife, să vedem cum îi mai atragem într-un fel sau altul pe călători sau pe cei care să transporte marfă, iar în partea cealaltă, pentru că asta e de fapt
adevărata măsură într-o situație de criză, să vedem cum reducem costurile, cum reducem cheltuielile. Da, în așa fel încât, nu dacă târziu, nu e un echilibru, măcar să nu fie o discrepanță colosală. Ori la scăderea cheltuielilor, orice am face, nu putem să ocolim cheltuielile salariale, pentru că ele, de exemplu, într-una din societăți sunt 90%. În celelalte societăți sunt poate 60%, 50%. Concret, cu aceste trimiteri în șomaj, cât timp mai aveți bani să plătiți salariile? Nu. Nu e vorba de timp. E vorba de ce nivel de salarii sau care e fondul de salarii. Pentru că noi dacă plătim un fond de salarii adaptat cu încasările, plătim tot timpul. Și dacă nu veți face reduceri, nu veți mai plăti tot timpul. Problema e probabil că nu vă vor noi ajunge banii, continuăm doamne. Să plătim, așa cum spuneam, salarii ca și cum totul ar merge perfect, în situația în care încasările sunt foarte mici. Și atunci, câteva luni, poți să duci lucrurile astea. Dar ele nu se pot întinde la nesfârșit. Eu le-am spus de prin ianuarie sau februarie și am spus și public, dacă ne menținem în, să zic așa, încăpățânarea asta de a nu accepta sau adapta nicio soluție, o să ajungem la jumătatea anului, ieri am fost la jumătatea anului, să nu mai putem plăti salarii deloc. Pentru că dacă noi avem un fond de salarii aproximativ jumătate cât anul trecut și menținem aceleași salarii și același număr de personal, cât ne ajunge? E o socoteală care o face oricine. Jumătate de an. Deci, da. Repet, noi toată ziua căutăm soluții. Am fost astăzi pe la bănci pentru a vedea dacă putem să facem vreun împrumut, să vedem dacă mai putem găsi, în sfârșit, tot felul de alte soluții. Ați discutat despre ștergerea datoriilor? Dar alea nu rezolvă problema, știți? Aia e altă problemă. E cu totul altă problemă. Dacă cumva cineva ne-ar șterge toate datoriile, problema cu salariile rămâne fix aceeași. Datoriile sunt legate de faptul că nu s-a plătit energia electrică foarte mult către societățile care furnizează energie electrică, tocmai pentru a ține banii pentru salarii și tot felul de alte cheltuieli din interior, iar respectivele societăți, acum spun fraților, vă executăm. Vă luăm niște gări, vă luăm niște trenuri, vă luăm niște terenuri, ceva care poate fi transformat deci în liquiditate. Deci am putea rămâne și fără gări. Deci, în afară de faptul că nu avem bani de salarii, și în adăcale referată mai deci, rămâne. Cum să spun? Sau plătești când te dai jos, gara este privată. E o situație foarte complicată. Dacă vreți, cred că e cea mai grea problemă la ora actuală a Ministerului Transporturilor. De departe, cea mai complicată. Mai sunt și altele grele, dar mai au soluții. Aici suntem blocați. Eu am propus să mai scoatem totuși din personalul supradimensionat. Și pot să vă spun, și în domeniul călătorilor, dar mai ales în domeniul mărfii, există firme concurente private. Nu se poate ca, făcând o comparație, să constatăm că privații merg cu niște cheltuieli comparative la jumătate. Pentru că noi trebuie să avem 3 persoane la nu știu ce activitate, când privatul o face cu una. Noi să avem un consum de motorină pe locomotiva diesel și privatul să aibă aproape jumătate. Așa este la stat. Această problemă pe care am ridicat. Te rog, așa să trecem criză, și la partea de autostrăzi. Trebuie să meargă încet trenurile. Nu, de trenurile criză. Trenurile merg să facem încet și să plătim niște sporuri, da, pentru viteză și să fim înșelați practic să ajungem cu câteva ore mai târziu. Da, pentru cred serviciul ăsta mă refer. Mai întâi o foarte scurtă explicație. Trenurile merg încet pentru că sunt lucrări și pe una și pe cealaltă din cele două direcții pe care le-ați amintit. Mi s-a spus de multe ori, acum, nu știu, 10 ani, să circula în 2 ore și jumate, 3 ore până la Constanța și acum să circulă în 5. Pentru că sunt lucrări în foarte multe locuri. Când se din termină păcate, lucrările pe Constanța? Sunt și întârziate. Din motiv că, în principal, n-am avut suficienți bani și totdeauna când n-ai bani și întârzi, costă mai scump și pierderile sunt mai mari. Știți concret pe Constanța când pe se Constanța, termină? Pe Constanța, cam la anul spre toamnă, dacă reușim să deblocăm câteva... La anul spre toamnă, nu, da, toamna asta. Nu toamna asta. La anul, deci peste 2 ani undeva vom merge cu trenul pe litoralul acolo, românesc. Acolo sunt câteva contracte cu niște firme care și noi avem probleme, nu le-am plătit la timp, deci avem niște părți din vină. Și ei au niște părți din vină, suntem într-o dispută,
Dacă reușim să rezolvăm disputa și să avem sumele care... Ok, atunci renunțați la acele sporuri de viteză pentru călători. Ce să facem? Bilet scump? Din concurență mare? Biletele nu sunt scumpe deloc față de, dacă vreți, alte comparații. Bun. Ceea ce e o problemă e că s-a menținut această titulatură de cu mult timp înainte, sport de viteză, și acum ea, în mod evident, irită când plătești ceva care se numește sport de viteză și când colo faci 5 ore. Și când de gratuități sau alte lucruri pentru pensionari, vorbești doar la nivelul de personal, cred, cu un mic sport de accelerat. Dacă vrei să te asta duci cu rapidul... Asta nu e o problemă care... Nu este, dar se uită oamenii la așa ceva, la, pentru că văd noi. Care este tarifare. Se acordă de cei care le acordă, noi nu mai le punem în practică. Bun. Cu trenul nu mergem deocamdată, este clar, cel puțin nu spre litoral. Vedem dacă și spre munte sau spre Cluj în partea aceea. Adrian Năstase a încercat și el să vadă ce se întâmplă cu autostrada Transilvania. Nu a fost primit pe șantier, așa cum s-ar fi așteptat, însă pentru că ar fi fost o vizită neoficială. Fostul premier crede că totul a fost pus la cale de ministrul transporturilor, Radu Berceanu. Eventual n-ați putea să solicitați să vină poliția și să ne aresteze că am venit aici pe domeniul ăsta? Imediat o să vorbesc cu colegii mei. Rugați-vă. Ce caz, am o rugăminte să sunați și la Parlament, pentru că fiind parlamentar, arestarea este puțin mai complicată. Asta vă așteaptă. Interzis. Asta este, de fapt, asta este democrația pe care o promovează PDL. Adrian Năstase spune că e inadmisibil ca el, ca și parlamentar și membru al coaliției, să nu aibă acces la un proiect finanțat din banii statului. Poate că se construiește aici o uzină nucleară și noi nu știm. Deci, ceea ce mi se pare absolut inadmisibil, din informațiile mele, cei care au dat aceste instrucțiuni, și mă bucur că sunteți aici ca să pot să fac această declarație, cei care au stabilit acest lucru, au dat instrucțiuni, sunt domnul ministru Berceanu și cei de la compania pentru drumuri. Cei de la Bechtel, dar ne-au transmis lucrul ăsta, ne-au și spus că... Deci ne-au transmis că, practic, cei de la companie le-au sugerat, le-au transmis că în șantier nu trebuie să pătrundă nimeni din echipa aceasta care discută despre proiectul Bechtel. Adrian Năstase a mai declarat că guvernul este mai mult controlat de președintele Traian Băsescu decât de premier. Eu cred că domnul Berceanu, care, iată, reușește eventual anul acesta să-l aducă pe domnul prim-ministru Traian Băsescu să taie panglica la 42 de kilometri de autostradă. O informație care merită speculată. Când taie panglica Traian Băsescu la acei kilometri de autostradă? Autostrada ne interesează pe noi. Mă bucur că vă interesează autostrada și nu alte lucruri. 42 de kilometri vor fi finalizați la sfârșitul acestui an. Nu știu dacă o să taie cineva neapărat o panglică. Înainte sau după data alegerilor prezidențiale? Să știți că atunci când spun sfârșitul acestui an, nu spun legat de alegerile prezidențiale care sunt la sfârșitul acestui an, ci spun la sfârșitul perioadei în care se poate lucra într-un an. Și la anul, când nu o să mai fie alegeri prezidențiale, o să spun tot până la sfârșitul anului, adică undeva spre 1 decembrie, pentru că după aceea nu se poate lucra din motive de climatice, de zăpadă, de temperaturi scăzute. Toate proiectele noastre le avem împărțite în sfârșituri de an și nu în campanii de vreun fel. Nu m-ați auzit acum când a fost campania de europarlamentare, până în luna mai va fi gata ceva sau nu știu ce, pentru că luna mai n-are nicio relevanță din punctul de vedere al construcției. Dar bani aveți, planificare aveți, dar ce faceți cu banii? Construcție fără bani nu se poate, iar vis-a-vis de autostrada asta și dumneavoastră ați avut suficiente păreri privind încheierea contractului, modul cum se derulează viteza de execuție și așa mai departe. Acum vedem că ne-am împotmolit în acest tronson și restul parcă nu mai există. Nu, există și restul. Noi aici lucrăm, da? Și de aceea vorbim de acest tronson.
Eu, la începutul anului, am discutat cu cei de la Bechtel trei lucruri. Am discutat ce facem anul ăsta, am discutat ce facem până în 2012 și am discutat despre restul, adică despre porțiunea Brașov, Câmpia, Turzi, Turda, pentru că acolo... Acolo nu-i nimic. N-avem soluții. Deci acolo, financiar, nu se întrevede vreo idee. Cel puțin până în 2012-13. Drept urmare, le-am propus pentru porțiunea aia să se gândească și urmează să discutăm în perioada imediat următoare, adică discutăm în a doua parte a anului, să se gândească dacă vor să renunțe la acea parte pentru ca noi să putem să o scoatem la concesiune, parteneria public-privat, sau vor dânsii să o mențină, dar într-un regim de concesiune. Deci să aducă și finanțarea după care noi să plătim. Pentru că altfel, ea va rămâne cel puțin până în perioada aia nefinanțată. Din faimoasa autostradă rămân 42 de kilometri. Nu. Pe care noi am discutat ce facem. Noi am discutat ce facem anul ăsta, ceea ce a însemnat 42 de kilometri gata pe porțiunea 3B. Am discutat că până în 2012 finalizăm de aici, de la Turda, până la graniță, până la Borș. Da? Și cea de-a treia problemă este asta cu... Sigur că, din punctul ăsta de vedere, problemele cu autostrada Transilvania sunt foarte dificile. Ea a pornit așa cum a pornit și domnul Năstase, după părerea mea, ar fi trebuit să vorbească de orice subiect dorea. Dar sunt vreo câteva despre care nu i-aș fi sugerat. Interzis să... dumneavoastră să nu intre anume, ieri pe autostradă? Nu i-aș fi sugerat să vorbească de Transilvania, de fregate, de privatizarea SIDEX. Sunt câteva subiecte care cred că ar fi fost mai bine. Părerea mea așa... Dar de ce? De ce spuneți asta? Pentru că ne mai aducem aminte câte ceva. Unii dintre noi care am fost și atunci vii și cu memoria întreagă. Da? Și anume, că deși Uniunea Europeană spunea nici într-un caz nu faceți altceva decât culoarul 4, etc., etc., brusc, prin încredințare directă, fără niciun fel de altceva decât legături despre care eu am mai vorbit și, dacă vreți, le repet, s-a dat un proiect de 415 km care n-avea nimic. Studiul de prefezabilitate era făcut pe 6 km la Brașov. Și s-a extrapolat acest este studiu. Este ilegal ce ne spuneți dumneavoastră aici? Da. Să se acorde sigur că așa ceva? S-au făcut sau amenajări care ulterior au dat așa o tentă de legalitate. S-au făcut amenajări, că erau la putere, aveau majoritate în Parlament, aveau un guvern, au dat hotărâri acum de guvern și așa mai departe. Această lucrare. Dar ce să-i fac? N-am încotro, n-are nimeni încotro. Noi am spus în 2004 în campania electorală și PD-ul de atunci și PNL-ul de atunci, că dacă vom veni noi la guvernare, vom verifica ce s-a făcut și cum s-a făcut. Că am auzit, domnul ministru Dobre s-a apucat să oprească un an de zile lucrările. Nu, domnul ministru Dobre a făcut ceea ce a stabilit guvernul Călin Constantin Anton Popescu Tăriceanu și ceea ce de fapt s-a spus public și știa toată lumea din campanie electorală, că dacă vom fi la guvernare, vom face acest lucru. Și zice, este impresia că pe timpul domnului Dobre sau de atunci încoace s-au cam oprit lucrurile. Nu, s-a constatat, sigur că s-a oprit atunci, pentru că, așa cum am spus, am verificat contractul. S-a constatat că acel contract este un contract în care Bechtel are toate drepturile și partea română are numai obligații. S-a constatat că, așa zisa, negocierea contractului a durat vreo 7-8 zile și scrie negru pe alb. A fost făcută negocierea după varianta în limba engleză pusă la dispoziție de firma Bechtel, care, de fapt, dacă te uiți, firma Bechtel a adus-o și nu știu ce s-a mai modificat, s-a semnat. În orice caz, domnul Năstase, care e jurist, cred că dacă ia contractul și se uită pe el, este tipul de contract care să-l predai la drept în anul nu știu care, la drept comercial, și să spui niciodată să nu acceptați un astfel de contract. Domnule Berceanu, așa e că... ceva ilegal în acest moment, în acel contract? Sau ați fi putut face ceva din punct de vedere legal? Asta înseamnă că totul era legal acolo, nu? Nu, tocmai asta am și constatat. Că au un contract beton
în care dacă cumva reziliezi contractul, 2 ani nu mai ai voie să faci nimic pe traseul ăla, te judeci numai la Londra, la Washington și așa mai departe, și bineînțeles că pierzi pentru că contractul e de așa natură făcut, iar în timpul ăsta plătești niște sume lunare foarte mari, și atunci s-au făcut niște modificări cât a putut domnul Dobre să negocieze și cât s-a acceptat și de partea cealaltă. Și eu dacă aș fost de la Bechtel, n-acceptam nimic, dacă aveam un astfel vedeți de acum, care, ne uităm puțin și liniștit. Invers. Concret, singura autostradă pe care putem merge este cea spre Constanța, făcută în timpul guvernării Năstase. Care nici nu. Asta nu este finalizată, nu care este terminată în proporție de kilometri în care simțim puțin că este o autostradă. Pentru că nu are statutul de autostradă conform tuturor normelor europene de semnalizare și așa mai departe, plus că nu e terminată până la Constanța, nu e până la Cernavodă. Și restul de 64 de kilometri, cred că domnul Berceanu nu are o estimare. Ba da, cum să n-am. Cât aveți? Cam câți ani? De 1 mai 2011, deci de acum o lună sau două luni, 2 ani. În 2 ani da. Este autostradă până în Constanța. Da. Nu, da, haideți să, vă rog. Dacă vreți, ne putem uita și de la aici hârtii. Vă mai loviți de dacii, de dacii noștri, strămoșii noștri, discutăm care lasă imediat. Vestigii și nu vă pot lăsa să construiți. Discutăm imediat și de chestiunea asta. Deci, haideți să punem puțin lucrurile într-o memorie corectă. Autostrada asta a fost începută în anul 1998, la începutul anului, de Traian Băsescu, care a făcut și toate schemele de, pentru niște sectoare, primele sectoare. S-a lucrat puțin în perioada aia și mult mai mult pe perioada domnului Mitrea. Mai departe, Drajna-Fetești, Fetești-Cernavodă au fost făcute în perioada în care eram eu ministru, finalizate. De lucrat s-a lucrat mai mult în perioada în care a fost domnul Dobre ministru. Așa că lucrurile nu stau chiar așa, s-a făcut o autostradă, nu știu, de PSD. Iar acum, cele 3 porțiuni care le mai avem, Cernavodă-Megidia, Megidia-Constanța și centura ocolitoare a Constanței, sunt toate date drumul, deci peste o lună, două, am să vă invit să vedeți și șantierele în... Cum duduie. Da. Invitați-ne lucru. Când se taie panglica. Și am să vă invit de 1 mai... pe 2011, să tăiați dumneavoastră 2 panglica. Credeți atunci că n-o să veți mai fi alegeri ministru prezidențiale. Pe 1 mai da. 2011? Dacă ne lasă pe șantier. Dar dacă ne lasă pe șantier. Eu sunt ministru. Obligat să cred permanent că voi mai fi ministru, pentru că altfel înseamnă să mă opresc așa și să... Domnul ministru, știți care e necazul cu autostrăzile astea și vedem și la secțiunea asta, Gilău? E o autostradă care începe de nicăieri, să termină nicăieri, adică nu duce, nu rezolvă mai nimic și mai avem și autostrada asta Ploiești, București, Ploiești, care iar nu se termină undeva în câmp. Am înțeles că n-aveți ce să faceți, că nu poate să intre în București, nu se poate face conexiunea cu rețeaua stradală a Bucureștiului, că n-aveți unde să o vărsați în București și rămâne pe la 7 km. Aici avem soluții sau facem pe câmp autostrăzi pe care noi le putem utiliza? Porțiunea despre care ați vorbit de pe Transilvania merge până la ieșirea din Cluj. Deci, din punctul ăsta, capătului, nu e nicio problemă. Acolo e și o intersecție. Dacă se termină centura ocolitoare a Clujului. Nu, n-are nicio legătură. Centura ocolitoare a Clujului pe partea cealaltă. Aș vrea să începutul, intrăm în prea multe imediat, lucruri tehnice. Începutul are o problemă, pentru că, așa cum v-am spus, n-a existat niciun studiu, nimic. Și acolo, în momentul în care anul trecut trebuia să se intre la lucrări, s-a constatat că o firmă... înainte de 89, pe o suprafață foarte mare, a vărsat tot felul de substanțe chimice și acum trebuie să facem o ecologizare care costă vreo 20 de milioane de euro și care ne împiedică să finalizăm acolo. O să finalizăm la începutul anului viitor. În legătură cu București-Brașov, problema e la municipalitatea București sau la sectoare. Noi nici nu putem să lucrăm în interiorul Bucureștiului. Și așa cu DN1 am ajuns până la Herăstrău, tocmai pentru că, până la Laca, acolo la pod, aici foarte aproape de dumneavoastră, pentru că tot timpul Ministerul Transporturilor a luat lucruri care trebuia să le realizeze Bucureștiul și, neavând bani, am tot mers noi. Dar e o chestiune, până la urmă, banii sunt tot aia. Ministerul Transporturilor nu poate să facă tot. Ministerul Transporturilor, în mod normal, ar trebui să facă lucrurile care sunt între un oraș și altul sau într-o localitate și alta, de la ieșirea într-o localitate până la intrarea în celelalte localitate și nu în interiorul localității. Haideți sau centuri ocolitoare. Cu colegii de guvernare v-ați împăcat?
Dar n-am fost niciodată certați. Aș vrea doar să revedem acele mici dialoguri, să spunem, cu un limbaj nu foarte ortodox, să spunem, între domnul Liviu Dragnea și Radu Berceanu. Era tâmpitul ăsta de Berceanu la o întâlnire coaliție. Noi nu avem probleme cu SJT în România. Hai să-mi arătați mie. Și vedem în continuare și reacția dumneavoastră. Acum vreau să vă întrebăm dacă v-au deranjat destul de mult aceste aprecieri. Erau într-un spațiu închis. Nu știu. Pot să vă spun că m-a deranjat puțin ce ați spus adineauri. Aceste dialoguri necorecte între Dragnea și Radu Berceanu. Radu Berceanu n-a spus nimic, n-a fost un dialog. Deci tocmai asta n-am vrut nici eu, nici colegii mei, ca după ce dânsii au spus ce au spus într-o ședință interioară acolo, noi să reacționăm și la un moment dat să se spună, domne, ăștia s-au luat de păr, să ceartă. Nu! Nu se ceartă. Noi n-am zis nimic. Eu n-am făcut pe nimeni tâmpit, n-am spus de nimeni nimica de genul ăsta și chiar nici nu cred astfel de lucruri. Dumnealor, acolo în interior, unde probabil că trebuiau să se arate foarte hotărâți în lupta cu partenerii, pentru ca colegii în fața cărora vorbeau să-i considere deosebit de virile așa, au spus niște chestiuni. Eu nu cred că e cazul să spun cum a fost cu seceta și despre ce era vorba, ce l-a iritat pe domnul Dragnea, că da, vine. S-ar putea să nu-i placă să-i amintesc de unde provine chestiunea asta. De-aia așa și-a dus-o aminte. Nu ne spuneți nouă de unde provine sau concret vine seceta? A fost o discuție când la un moment dat se spunea e seceta, etc., etc. Eu știți că mai am apucătura asta de mai zbor cu avionul și am zburat la Tulcea, la Constanța, înapoi la București, la Craiova. Pilotați dumneavoastră, în sensul ăsta, să știe oamenii. Da, mai pilotez. Pe deasupra câmpiei sudice a României și să știți că din avion eu zbor la 200-300 de metri altitudine, se vede foarte bine. Și am zburat și în anii în care era într-adevăr seceta. Acum totul era verde. Și eu la o întâlnire a coaliției am întrebat, fraților, spuneți-ne și nouă, nu că e secet așa în general, ci unde e? E acolo o zonă de nu știu câte mii de hectare sau cât e ea, unde e secetă, dincolo, dincolo, ca să știm ce e de făcut, clar, punctual. Domnul prim-ministru a zis, domnul ministru Sârbu, merge și cereți de la minister documentele. Domnul Sârbu s-a dus, între timp domnul Dragnea a zis, domnule, spun eu, la mine întotdeauna urmane e o nenorocire peste tot. Eu nu mă prea pricep așa la agricultură, de asta am spus, domnule, eu n-am prea văzut, dar poate că știți unde e exact. A venit domnul Sârbu cu un tabel, cu un document de la Ministerul Agriculturii, care nu era despre secetă, era despre toate calamitățile, grindină, nu știu, inundații, ce mai era acolo. Eu m-am uitat în el și am văzut că Teleormanul nu era deloc, adică avea zero hectare cu vreo problemă. Și atunci am spus, dom'le, unde e seceta asta sau unde sunt problemele? Că ai zis că în Teleorman e o nenorocire. Vezi, în documentele oficiale nu-i nimic. Drept urmare, dânsul s-a enervat, a ținut minte și a făcut referirile respective. Aveți o soluție să-l luați cu dumneavoastră. Când zbura, să-i luați pe partenerii de coaliție ca luați să vă înțelegeți. Luați un ministru și da. Vă duceți în partea aceea, zboară și SPP-ul după dumneavoastră sau nu? Nu, eu am zburat cu colegi de-ai mei și fără SPP, că nu încăpem. Haideți să vedem și dialogul despre care vorbeam, pentru care s-a supărat domnul ministru, este și un dialog la moment. Te rog frumos să-l pui pe Duică înapoi pe funcție. Dacă mă rogi frumos să-l pun, l-am pus pe Duică în vremea când nu eram tâmpit. L-am dat jos când eram tâmpit și îl pun înapoi când nu o să mai fiu tâmpit. Este un mic dialog, dar... Nu. Asta nu e un dialog. Asta este un dialog. O replică la o anumită situație. O replică la o anumită situație. Ion Meioniță, cât contează aceste schimburi de replice în mersul guvernării? Sunt două lucruri paralele. Pe de o parte se ceartă unii dimineața la prânz seara. Dar guvernul merge? Sunt două lucruri diferite. Una este imaginea pe care unii membri ai coaliției vor să o lase, să fie bătăioși, să fie tari, pentru a arăta cât de mulți sunt ei, spunea și domnul Berceanu, dar e valabil pentru ambele partide, nu numai pentru unul singur. Normal că este o relație în care fiecare caută să câștige, să aibă cât mai mult avantaj.
Și al doilea lucru este problema de guvernare care se desfășoară înăuntru ușilor închise, unde altfel se discută și altfel se tratează. N-am văzut niciun ministru de până acum să trântească ușa, să spună, domnule, nu mai suport, eu plec, ne-am certat și mi-am luat bagajele. N-am văzut așa ceva și cred că nici nu o să vă vedem prea curând din aceste motive. Poate or fi alte motive de remaniere, am văzut niște probleme mari la unii miniștri, dar asta urmează să decidă premier. Poți să vă aduci aminte vreo doi din miniștri ăștia? Traian Băsescu? Nu, vorbeam de... Ciorba. Nu. Spun eu, Traian Băsescu ieșea și trântea ușa. Domnul Berceanu, mă referam la actualul guvern. Așa, în general. Eu am crezut că vă referiți. Zic, n-am văzut în actualul... Au fost probleme. Nu, mă refer la guvernul dumneavoastră. Nu, eu trebuie să vă spun că mai mult decât mă așteptam eu, ne înțelegem foarte bine în guvern. Și în general, între membrii guvernului. Nemulțumiri sunt și de o parte și de cealaltă, între cei care nu sunt membri ai guvernului și care, să zic așa, din afară, ca să nu spun de pe margine, văd lucrurile într-un alt mod. Spun eu niște nume, Marian Vanghelie, de exemplu? Și. Pentru că își închipuie că guvernul are niște posibilități, dar nu vrea să le pună în practică. Domnul ministru, și închipuie că nu este guvernul că are bani și nu vrea să le dea lor. Problema că vă certați sau nu vă certați nu contează. Contează ceea ce este în stradă. Blocajele, economia, exact, faptul că nu sunt salarii, că nu apar la spitale, la CFR, nu știu, în altă parte. Deci astea sunt marile probleme. Exact. Și nu o să aveți probleme cu partenerii cât cu partenerii sociali, cu cei din stradă. Da. Aici sunt perfect partenerii de acord cu dumneavoastră sociali sau și... partenerii de guvernare. Unul dintre partenerii de guvernare este ministrul culturii. Vom vedea declarațiile domniei sale și poate și aici o mică dispută cu domnul Radu Berceanu. Comentăm după publicitate. Multe alimente au un nivel ridicat al acidității, ce pot provoca eroziunea smalțului dinților. Colgate Sensitive Enamel Protect ajută la protejarea împotriva eroziunilor smalțului. Dubla acțiune ajută la calmarea durerii dentare și remineralizarea smalțului. Pentru a preveni eroziunea smalțului, folosiți Colgate Sensitive Enamel Protect. Colgate, marca cea mai recomandată și utilizată de medici dentiști. Numele ei e Suzanne Vega și vine pentru prima dată în România. La Sala Palatului, joi 16 iulie, după 8 seara, cântăm împreună. Biletele se găsesc online la ticketpoint.ro, bilete.ro, bilete.ro, eventim.ro, la magazinele Muzica, Diverta și Germanos și la Sala Palatului. Un spectacol organizat de Fundația Phoenix și cântat de Radio Guerilla. Fiecare are un București al său. Îl iubește pentru oamenii, pentru locurile și poveștile lui. Descoperă de luni până vineri în cotidianul De ce iubim Bucureștiul? O campanie inițiată de APA Nova București. Poți să te îndrăgostești de București în fiecare zi. Cotidianul pentru cititori de elită. Nelu, ia și scrie. Poftim. Fie pe tablă ce spune Cristi. Conștiința e ceva ce pe mine... E acel lucru care mă oprește să fac ceva rău. Cum adică rău? Ce-aș regreta după. Nou de la Tic Tac! Caută prospețimea răcoritoare a fructelor din Tic Tac Melon Mix, Tropicala Cerola și Pina Colada. În ediție limitată. Nu rata oferta specială a lunii de la Danone. Acum Nutri-Day natural, pachet promoțional, plătești 6, primești 8. Plătești puțin, primești mai mult. Tu știi cât costă revizia mașinii tale? Oricât ar costa, Autoclase îți oferă cele mai bune prețuri la revizii începând cu 222 de lei. Pentru detalii vizitați autoclass.ro. Am revenit în fabrică, discutăm despre problemele economiei, problemele din CFR, dar și despre când mergem
cu trenul spre litoral sau ce se întâmplă cu autostrăzile, dar și cu siturile arheologice. Invitatul nostru, domnul Radu Berceanu, ministrul transporturilor. De asemenea, lângă noi se află Ion Meioniță, redactor șef al Jungla Adevărul. Câteva minute mai avem și aș vrea să plămânim toate problemele, domnul Berceanu. Ce este cu siturile arheologice? Și să vedem declarația domnului paleologu, care ne spune soluția este o arheologie preventivă. Am discutat, vom discuta acest subiect, domnul Berceanu. Spuneți-ne dumneavoastră, care este problema? Problema noastră este că, în afară de lipsa de bani și alte lucruri, ne mai împiedicăm la realizarea autostrăzilor și de tot felul de alte chestiuni. Mutare de utilități, stâlpi de înaltă tensiune, conducte de gaze, etc., care de multe ori pe teren sunt în alt loc decât figurează în documente, că înainte de 89 nimeni nu ținea chiar așa cont. Și acum, mai nou, ne lovim de această problemă cu descărcarea arheologică. Deci noi stabilim un traseu și trebuie să cerem să ni se spună dacă există ceva probleme arheologice, ca ele ori să fie prelevate, dacă e ceva mai simplu, ori să mutăm noi traseul, dacă cine știe ce să descoperă acolo. Și din păcate, din această chestiune s-a transformat într-un fel de sfârșit, mică afacere, pentru că am constatat că imediat ce avem noi un traseu de autostradă, acolo sunt zeci de situri arheologice. Și eu de-aia am spus la un moment dat, inventate, cum pot fi așa ceva? Că dacii, sau dacă vreți ca să nu mai fie cu dacii, Romania cu 2000 de ani știau unde o să facem noi peste 2000 de ani autostrăzi și și-au pus siturile exact pe acolo, pentru că altfel nu pot să cred că pe 19 km sunt 28 de situri arheologice. Dar în rest, alături de traseul nostru, nu mai e niciun sit sau nu știe nimeni să mai fie vreun sit. Iar dacă noi mutăm traseul, să mută și siturile după traseul nostru, da, pentru că sunt unii. Ce? Care este scopul? Pentru să le dați bani? Unii care și-au făcut niște SRL-uri de căutat și de dat descărcare arheologică și vor să câștige niște bani din chestiunea asta și să ne țină pe noi luni și luni de zile, că cu cât stau mai mult, cu atât câștigă cu mai mult. Cu aprobarea cui? Nu! Fac acele situri. E o simbioză interesantă între cei care sunt angajați la Ministerul Culturii, Academie, etc., etc., toate muzee și așa mai departe, și cei care sunt în afară, mai pensionari sau altceva, dar foști colegi, și care primesc aceste lucrări. Da? Nu cred că e un lucru corect și trebuie să rezolvăm și această problemă. Marea nenorocire aici, că ați vorbit despre romani, este că nu ne-au lăsat ei drumurile lor. Am fi avut o rețea de drumuri astăzi și n-ar mai fi avut domnul Berceanu atâtea necazuri cu autostrăzile în ziua de azi. Dacă rămâneau romanii, s-o și repare permanent, că niciun drum, nici cele actuale și cu atât mai puțin cele de pe vremea romanilor, nereparate, adică neavând bani permanent ca să ții drumul la nivel. Monica Iacobriți, ar trebui să-și dea demisia? Mi-e greu să fac aprecieri așa foarte, foarte puțin informat. Eu știu cum funcționează lucrurile astea. Uneori mi s-a întâmplat personal, așa că e de multe ori o diferență foarte mare între ceea ce s-a întâmplat și ceea ce se prezintă. Da? E o comisie parlamentară care cercetează la greu. Înțeleg că e și la DNA sau la procuratură toată chestiunea care bănuiesc că o să cerceteze și ei. Și până la urmă o să dea probabil DNA-ul o chestiune mult mai rece, adică din punct de vedere strict legal și încălcarea unor, eu știu, legi și așa mai departe. Bănuiesc că cei de la comisie o să-i dea o tentă și în partea asta de acceptabilitate, da, sau de omisivitate. Dacă v-ar cere un sfat, spune să rămână sau dacă e la dumneavoastră în partid, încep să apară nuanțele. Dacă e la ceilalți în partid, atunci suntem radicali și avem principii foarte clare. Ați sfătui-o să rămână în funcție să-și demonstreze nevinovăția sau să iasă din funcție și să-și demonstreze nevinovăția în afara funcției de ministru? Eu cred că până la un punct ea trebuie să încerce să-și demonstreze nevinovăția așa cum e situația acum.
Dacă într-adevăr, cel puțin la DNA sau unde se află chestiunea asta, lucrurile capătă o chestiune avansează concretă, cred că e mai bine, în primul rând, pentru ea să se dea la o parte și să spună, dom'le, nu vreau să fiu într-o situație în care funcția mea să creeze așa un fel de baraj în ceea ce privește aflarea adevărului și prefer să dovedesc că n-am niciun fel de problemă. Exemplul pe care l-ați dat Traian Băsescu plecând când a fost acuzat ar trebui să fie totuși urmat în PDL. Dumneavoastră a spus că a dat un exemplu. Da, să vedem. Eu vorbeam de alt exemplu, dar... Mai avem timp. Mulțumesc pentru prezența în emisiune. Rezistă sau nu coaliția până la alegerile prezidențiale? Eu cred că coaliția o să reziste până în 2012. Actuala coaliție? Actuala până în 2012. Mulțumesc, urmărim și mergem și la tăierea panglicii împreună, iată, și tot în aceeași perioadă aproape. Mulțumesc pentru prezența în emisiune și dumneavoastră, doamnelor și domnilor. Rămâneți în realitate, urmează Deschide Lumea. Știu ce înseamnă să fii șofer. Trafic, concentrare, te mai lasă una alta. De-aia încerc să vă fac ziua cât mai bună. Cu lucruri mici, iar acum chiar cu lucruri importante, cum ar fi noua promoție de la Petrom. Dăm șoferilor din România ce avem noi mai bun, benzină. Un plin la fiecare 15 minute și marele premiu, benzină pe viață. De la Petrom, șoferii pleacă mai fericiți. Călătorii, emisiuni culinare, aceasta este meseria mea, iar ținuta impecabilă este obligatorie. După emisiune, găsesc pe uniformă diverse pete, chiar și de fard, dar mă pot ocupa de ele doar acasă. Soluția mea? Ariel Prozim 7, care nu doar curăță, ci și ajută la protejarea rufelor împotriva petelor de tip granulat. Sistemul său de protecție împotriva petelor ajută la netezirea fibrelor, împiedicând chiar și petele de fard să se fixeze în țesătură. Această curățenie impecabilă este apreciată de către spectatorii din întreaga lume, nu doar de familia mea. Curățenie impecabilă și protecție împotriva petelor viitoare. Placa bacteriană începe să se depună imediat după curățarea profesională la medicul dentist. Sfatul meu, luptă împotriva acesteia cu noul Colgate Total Advanced Clean. Sistemul său avansat de curățare pe bază de siliciu ajută la îndepărtarea plăcii bacteriene pentru o senzație de curățare profesională care durează. Noul Colgate Total Advanced Clean. Colgate, marca cea mai recomandată și utilizată de medicii dentiști. Nou de la Tic Tac! Caută prospețimea răcoritoare a fructelor din Tic Tac Melon Mix, Tropicala Cerola și Pina Colada. În ediție limitată! Mă spăl pe dinți regulat, dar smalțul dinților mei e încă slab. De ce? Smalțul dinților e slăbit. E nevoie de mai mult decât o simplă protecție anticarie. Problemele sunt cauzate de mâncarea și băuturile care sunt acide. Nu știam. Încercați noua gamă Blendamed Complete 7 Expert pentru o protecție completă a smalțului. Formula sa cu florisil sau florură de staniu ajută la curățarea și repararea smalțului, creând un strat mineral ce protejează împotriva acizilor. Rezultatul: smalț rezistent. Noul Blendamed Complete 7 Expert. Smalț mai rezistent după 2 săptămâni. Pregătește-te să faci față zilei după o noapte lungă cu noul gel revitalizant Q10. Textura sa ușoară se absoarbe imediat, revigorând tenul solicitat și obosit, ca tu să arăți mereu în formă. Noul gel revitalizant Q10 de la Nivea For Men. Ce vor bărbații? Încearcă noua gamă Blendamed Complete 7 Expert. Te va ajuta să ai un smalț mai rezistent în 2 săptămâni. Pentru informații complete despre sănătatea orală, sună la Steluță Expert. Dan, capitan de plai, a câștigat cu unirea campionatului. The Special Dan a remarcat The Special One, Mourinho. Lasă le so și a învins Anglia. 2-1, România-Anglia. Meciul de la Toulouse din 1998. Din 6 iulie, împreună cu Ziua Sport. Magic Football. Bacteriile au găsit ascunzătoarea perfectă la tine în baie, periuța ta de dinți. Milioane de bacterii se pot dezvolta pe perii acesteia.
Experții de la Oral-B au creat noua periuță de dinți expert antibacterial cu ion de argint. Tehnologia sa protectivă ajută la inhibarea dezvoltării bacteriilor pe suprafața perilor până la 3 luni și elimină până la 90% din placa bacteriană. Noua periuță expert antibacterial de la Oral-B.